William Brânză consideră că înființarea unui minister al diasporei ar arăta că autorităților le pasă de soarta milioanelor de români din străinătate. Pentru că în străinătate avem 3 milioane de români cu acte în regulă, cu drept de vot, dar mai avem încă vreo 2 milioane și, așa spre 6 milioane în total, care sunt tot români și tot plecați în străinătate, unde săracii mai muncesc la negru, mai sunt sub diverse forme pe acolo. Deputatul spune că din viitorul minister ar trebui să facă parte mai multe direcții aflate acum în diverse instituții ale statului. Avem vreo 12 direcții care se ocupă de români din străinătate, cred că tot la dumneavoastră am mai discutat de aceste direcții, de la DRP, o instituție total nefuncțională, până la primăria sector 1, care și ei se ocupă de români din străinătate. Sunt vreo 12 direcții care căpușează o grămadă de bani și care, vezi, Doamne, deservesc românii din străinătate. Toate aceste direcții, teoretic, trebuie să fie comasate, dar în niciun caz păstrați angajații, dar toate aceste direcții trebuie comasate într-un minister. Acest minister trebuie condus de români din străinătate. Parlamentarul a dat ca exemplu și alte țări care au instituții la cel mai înalt nivel, care se ocupă de diaspora. Avem susținerea Franței. Franța a făcut așa ceva, un ministru delegat pentru diaspora acum și au 700-800 de mii de francezi în străinătate. Gândiți-vă că Ungaria are vicepremier pentru maghiarii din străinătate